A treia zi de stat în Sidari, plecând spre plaja Kalamaki din nordul insulei. Înțeles că e o plajă cu apă foarte lină. Sperăm că este și caldă, ca să se joace copiii în ea. La Paleocastrița a fost foarte rece și a trebuit să plecăm imediat. Ca să cobor la plajă este un drum foarte, foarte abrupt și îngust. Dar văd că sunt plaje cu șezlonguri, ieri nu am găsit. Era decât una și foarte scump. Am ajuns la plaja Kalamaki din nordul insulei. 2 șezlonguri și o umbrelă, 10 euro. Și am prins, este ora 10 și am prins fix locuri în față. Nu este foarte aglomerat și totuși suntem în plin sezon, iulie, chiar mijlocul lunii. Este și o tavernă aici. Apa, te duci cam 100 de metri ca să dai de apă mai mare. Este făcută special pentru copii. Sper să fie și caldă. Ia să vedem. E cam rece. Mă așteptam să fie caldă totuși. Dar poate se încălzește pe timpul zilei. Nu recomandăm plaja asta absolut deloc, Kalamaki. Absolut deloc. Nu ai internet, apa nu-mi place, nu ne acomodăm. Nu poți să vorbești la telefon dacă ai o urgență, dacă vrei să stai pe internet, nu poți. Nu găsești semnal. Decât pe Albania și ți-a foarte mult. Poți să comentați. Am plecat de la plaja asta. Acum să vedem cum urcăm. Eu zic că dacă n-ai mașină 4x4, să nu te împaci să cobori pe aici. Gata, am ajuns. Am urcat. Am plecat de la plajă și o să mergem să căutăm o tavernă, să mâncăm un gyros. Să mergem să ne culcăm și după aia diseară mergem în Corfu. Să vizităm. Cam așa este în Sidari. Seara este plin pe o parte și pe alta de magazine, cafenele. Suntem în Sidari, așa se numește taverna. Suntem pe marginea străzii. Aici gyrosul este 10 euro. Este ok, e foarte mare, e bun. Poți să mănânci un adult și un copil din ea. Este ora 5 și am plecat spre Corfu. Am dormit puțin și încercăm să vizităm cât mai mult plaje din orașul vechi. Am ajuns în Corfu. Este aici o parcare, dar se merge destul de ok. Adică merge repede. Wow, super.
Este o stradă super instagramabilă. Fac să se dea oamenii ăștia la o parte. Este superbă. Este fix în piață aici, tot lângă parcare. Suntem în Biserica Sfântul Spiridon. Filmez pe furiș, că nu avem voie să filmăm. Sfântul Spiridon din Corfu. Este într-o piață. Sunt niște străduțe așa micuțe. Ador cafenelele astea așa. Pe străduțele astea înguste. Super. Tot felul de străduțe, de piețe, de terase. Foarte interesant. Căsuța așa avem și noi din Tasos. Mai mare puțin. Dar nu se merită să iei foarte mare. Ne-am oprit să mâncăm. Cam astea sunt prețurile. Suntem fix în centru vechi din Corfu. Am uitat să vă zic, Meze se numește restaurantul. Cam asta este peisajul nostru.
superb. Singurul lucru care nu prea îmi convine este că miroase foarte, foarte urât de la canalizare. Foarte urât. În schimb, peisajele sunt de urât. Străduțele, tot. Cam așa arată mâncarea. Am terminat masa și ne mai plimbăm pe aici, la magazin. Masa ne-a dus undeva la 55 de euro cu pește spadă și porc. Aici se încheie și seara noastră în Corfu. Superb, mâncarea foarte bună, iar peisajul cu străduțele te lasă fără cuvinte. Ne întoarcem la parcare.